Bună, prieteni! Bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars cu prietenul meu, Antonio. Bună? Îl cunoașteți în episodul de Stumble Guys, care a fost acum mult timp. Dacă vă întrebați că n-am mai postat nici ieri, nu prea am mai postat așa de des, ieri ni s-a luat netul în tot satul în care stăm noi aici. Bă, abar n-am, a fost ceva, dar nu mai contează. Astăzi ne voi juca câteva meciuri, așa frumos, să facem niște trofee. Dar înainte de asta, nu uitați să apăsați pe butonul de like și subscribe. Și să-mi dați un follow pe TikTok la Michele Făcoară. Bun, haideți să nu mai vorbim așa de mult și să ne alegem și noi în Brawl. Tu cu cine vrei să... cu Ems, tot. Haideți cu Ems. 26 de cupe, n-am jucat. N-am. De ce? Mă rog. Bun. Antonio the Gamer, ți-ai făcut și tu canal? Vrei să postezi clipuri? Și cum adică? De ce? Oh, și de ce nu le-ai postat? Bă, deci de ce mă enervează? Ce-i cu ăsta, bă? Ce cu tine, bă? Vino încoace. Oh, nu. Ems. Ce Ems? Nu s-a blocat netul și am zis Ems. What? Întreabă-mă și tu pe mine de ce am zis Ems. What? Cred că vreau să zic Jesse, gen. Nu Ems, că eu sunt Ems. Gen. Nu, n-am cum să las acolo. Ai, bă, mi l-a furat pe tot. Furăcios. Nu, eu nu stau, eu mă duc să mă pat. Pat, stai. Bravo. Ei, nu am dat de puțin. Oh, ce nu vrei. Dar știi că nu sunt Nu, uai. Nu mă știu ce nu mai Nu, bă, dă-le ultimată. Da, tot mai. Ce nu, vitara. Odată aiurea, gen ultimată. Nu. N-aveam cu Siba pe amândoi. Și dacă fugeam, n-avea rost, adică trebuia să ne bătem cu ei, adică. Eu nu, astăzi le-am terminat toate stelele. După vrei să facem și un match pe contul tău la mare. Pentru ce? Ia uitați, fraților, haideți să luăm pe Brock în acest episod, deblocăm și noi un brawler nou. Haideți, toate. Bine, ia uitați-vă, le-am luat pe Brock. Ne-au deblocat rarele. Cred că dintre 8 bit și Dynamite. 8 bit, da, și 8 bit merge un pic încet. Dar facem mult damage. Facem mult damage, hai, alegem tot. Ok. Aici o să pe Bea. Da, pe Bea o iau clar. Aici pe Roza, oricum vedem noi, până nu mai știu eu ceva. Hai, dacă e dăm meci cu Brock, dar tu trebuie să schimbi așa, Brawler. Da. Să nu uitați să vă abonați și o să like la toate videourile mele că am făcut. Pe care încă nu le-ai postat. Am postat. Ok, hai, fii atent, dă-i play. Și că ok, fii atent, dă-i play, what? Eu vreau să strâng bani, cred că să bag bani, sau nu, să strâng gemuri, toate gemurile, ca să pot să fac, îmi iau pesuri. Nu știu asta când o să, cred că peste vreo 2-3 pesuri o să fie asta. Nu, n-ai cum să termin pesuri, e destul de, e un pic greu, adică n-ai așa de multe misiuni de făcut, înțeleg? Și nu prea ai cum să termin pesuri. Așa, da. Așa, da. Eu deja am trecut, am făcut toate, aproape toate.
Eu vreau să fac gen, eu vreau să fac 7.000 de puncte, am crescut de Da, și pe contul meu vreau să fac 12.000 de trofee, dar nu știu cum. Ai, bă, mi-a tras trend cu băul ăsta. Oh, nu. Fugi. Vrea să mă omoare, serios. Ai, bă. Acolo este. Unde? A, Rico. Păi, așa, dă-i Rico pe la văzut la început. Nu, și eu am văzut-o pe Rosa, dar n-am vrut să o omor. Nu, dar vreau să power up-ul, dar era un desfăzut. Bun. Easy match câștigat. Eu zic să mă joc și eu cu Shelly pentru că nu sunt cu ea. Cum am zis, n-am terminat toate misiunile. Am de făcut pe... Cred că am pe solo sau... Eu am să câștig 3 meciuri și să omor 9 oameni. hai, dă-i match. Ok. Haide. Am mai meciuri, am ăsta, gen asta. Da, măpi. Ok, haide, play. Jucăm pe două, că pe două e mult mai ușor. Eu pe două am și știi, misiuni. Ok. Mamă, Doge. Deci eu pe contul mare am vrut să-l iau pe Doge. Trebuie să-l iau pe Doge chiar. Poate într-un episod vom face un episod special în care trebuie să-l luăm pe Doge. Da, Leon e Doge. Eu la pe Leon, tot care mai fain Leon. Nu pot să ies de mai așa. Cu Doge. E fain Doge. Da, azi e un căbrat, dar nu se te duci ca gen. E fain. Ca gen, să zic lângă. Da, nu contează asta, nu prea. What the fuck, Bă, mă omoră, du-te a power-ul. Nu, bagă-te în Leon, că de-i dai 2 bucăți moare. A vrut cu bani. Dar tu faci gen la muncă, am omorât. Ce faci să faci boala cu mine? Nu l-ai omorât, l-a omorât Bo. Da, nu! Bă, ce nu ești, ai călcat direct în bomba lui. Da, dar eu am protecție. De-aia am călcat, că știam că acolo e bombă, dar am vrut să declanșez. Nu mă țin nici pe tine. Eu am vrut una ăsta. Bă, acolo e Leon. Omoară. Te-a omorât numai că ai avut noroc. Nu, e adevărat. Era să te bată Leon dacă eu nu interveneam. Da. Oh, iau și eu clabul la 900 de trofei. Mai trebuie 50 doar de trofei și iau clabul. Tu poți senti un clabul meu și dacă ai un trofei. Nu, dar trebuie să-mi dai timp. Dar e urât, oricum nu-mi place. Oricum aștept până la 9 să-mi fac 9. Atâta, mă iau ăsta. Bun. Încă 4 meciuri de jucat cu Shelly. Haide, come on. Eu trebuie să mor tipul încă 3 oameni. Mă. Hai să vedem. L-are pe ăla, Cordelius, brawlerul nou din PS. Deci eu vreau să iau brawler din PS. De-aia am zis. Cred că până... Dar eu îmi cu PES când eram încă energetic din PES. Și prima aveam multe Cordelius. O să mor. Da, nu. Cordelius face 1000 de damage. De ce mi-i bă, minți aici, frate, că tu le-ai luat pe Serge de... Auzi, mă, la el, că el minte. Nu, Cordelius. Nu, Ban, ai zis că le-ai luat pe Serge din PES când era pe vremea lui. Da, unde au încă boss-uri. Îl luam din PES. Nu le-ai luat din PES. Da, că... Tu nici n-ai de atunci Brawl Stars. Gândește-te 2 ani. Nu, de când ai și Serge? Și ai băgat tu bani ca să le iei. N-am băgat absolut. Dar nu, ce zic? Când am și colegi. Fraților, nu-l băgați seama, nici el nu știe ce minți acolo.
minte acolo și el. Să se afle în treabă, dar na, nu mai contează. Eu tot timpul sunt singur, da, Bă, e Cordelius, nu. Dacă am ultimata... Ia, stai aici că îl bătem, Am un dacă intrăm, am un băr... Ei, dar... Ți-am zis că îl bătem, ți-am zis ai. Da, când stai de lângă, face mult de lângă. Da, îți dai seama, am dat superul, mamă, că l-am bătut de la Ce ambul. am dat superul, dar după l-am dat. Da, deși nu se pune practic. Eu am bătut pe Cordelius cu puterea mare. Amândoi am bătut. Da, amândoi, fie. Mamă, dar uitați-vă că mi-a dat jumătate de viață obit. Complicat. Nu plată? Bă! Oh my goodness! Oh my goodness! Stai, frate, nu mai urla. V-am și o power pe ăla. What? Ce țintă a avut copilul ăsta? Nu! Nu fi prost. Ești prost. Ai văzut că mai avea 590 de viață. Și-o bătut joc de mine. E pur și simplu și-o bătut joc de mine copilul ăla. Ce ești copil, bărbat și... Hai că e copil, dar e bărbat. Epic! Nu mă știu. Epic, oricum ne iese. Vă mulțumesc de vizionare. Vă pup, pa, pa!